Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. 164 de kilometri pe oră pe o stradă din București, sectorul 1, sâmbătă seară. Într-o zonă în care era, presupun, 50 sau hai, cel mult 60. 164 de kilometri pe oră. Și, ce să zic, acum, nu știu dacă circula pe Calea Victoriei. Eu cred că l-am văzut pe Calea Victoriei. Vineri seară... N-avea cum, că e pietonală Calea Victoriei. Nu, da, sâmbătă, da, dar vineri eu am fost în oraș și seara am ieșit pe Calea Victoriei, unde deja erau pregătiri așa pentru transformarea în pietonală. Era foarte multă lume și, de asemenea, foarte mulți cocalari cu mașini pe Calea Victoriei, care ești foarte îngustă acum. Uh-huh. Adică, mă rog, de ani de zile după ce s-a făcut și banda de bicicliști acolo. Înainte vreme, cocalarii treceau pe Magheru. Plecau din zona aviatorilor și se duceau pe tot Magherul până la universitate, se întorceau și se duceau înapoi în Piața Victoriei și aviatorilor. Ăsta era traseul cocalarilor cu mașini puternice. Acum că pe Magherul nu mai e treabă și se mută lumea pe Calea Victoriei, trec pe acolo. Practic printre oameni. Deci mai devreme sau mai târziu, acolo se va întâmpla o tragedie. Și am văzut câțiva care treceau cu viteză uriașă. Să mergi cu 164 de km pe oră prin București, l-au oprit, nu știu cum au reușit să-l oprească, dar l-au oprit și i-au dat așa, amendă 2900 de lei, probabil jumătate în 48 de ore sau 15 zile, cum e acum, și permis suspendat pentru 90 de zile. Deci peste 3 luni voi ia de la capăt. De ce să-i suspenzi permisul unui astfel de personaj doar pentru 3 luni? De ce mai are acces pe drumuri vreodată? Să mai dă o șansă. Da, mă, la ce? O șansă la ce? Poate că, nu știu, înspăimântat de ceea ce a făcut, realizează că a mers cu 164 de kilometri pe oră și că au vorbit ăia din deșteptarea de el și data viitoare merge cu 10 kilometri la oră sub viteza maximă legală. Da, sigur că da. Bun, au fost filtre de poliție în multe zone, au oprit o mulțime de oameni, mă rog, au luat carnet, băutură, droguri, chestii de-astea, însă sunt și scene tragicomice. Este una, l-au oprit pe un, mă rog, era un, nu taximetrist ăsta, uberist sau ceva, habar n-am, ride-sharingist. Da. 20 de kilometri în plus față de limită, îl trag pe dreapta și are loc următorul dialog. Polițistul îi cere buletinul și permisul. Și ăsta îi dă niște răspunsuri de te lasă mască. Buletin și permis. Nu există. Poftim? Nu există. Cum adică nu există? Doesn't exist. Înțelegeți? A încercat în engleză, poate. Imagine se și vede, adică polițistul i-a plecat la portieră și îi spune buletinul și permisul și ăla dinăuntru. Nu există, nu există. Și când ăsta, cum adică nu există? Ăsta tace un pic, intrigat, ce nu înțelegi, mă, că nu am. Și se apropie de geama. Și iese un pic așa. Doesn't exist. Adică, bă, dacă bun. Nu înțelegi românești, zic că nu înțelegi. Român, șoferul că ăștia... E român, e român. Se pare că e foarte român. După voce pare român, da. E român. Dacă după... Dar și polițistul rămâne, a rămas, da. Nu-i venea să creadă. Bă, dar ce tu pot trebuie să ai? Deci, practic, în momentul ăsta, dacă nu le ai la tine... Bă, adevărat că a spus de două ori că nu există. Doesn't exist. Cum adică? Băi, băi. Buletin și permis. Nu există. Poftim? Nu există. Cum adică nu există? Doesn't exist. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.